Beneficiile sunt pe toate liniile. Vorbim de autofagie, care înseamnă reciclarea celulară. Vorbim despre vindecarea sistemului digestiv. Practic, ca să vindecăm sistemul digestiv, gastrita, intestinul inflamat și toate celelalte, trebuie să punem sistemul pe pauză. Adică sistemul trebuie să se odihnească. Adică să ia o pauză de la utirea respectivă. Și sistemul digestiv se vindecă, se reface în medie cam la 5 zile. Da? Nu înseamnă că trebuie neapărat să nu mâncăm 5 zile, dar după 1, 2, 3 zile de post, ușor, mucoasa stomacului se reface, mucoasa intestinilor se reface, se modifică microbiomul. Postul intermitent, 20 cu 4, 16 cu 8. Este un sistem așa, încearcă să se șabloneze, creeze șabloane, însă noi nu suntem șabloane. Noi nu suntem șoareci de laborator. Noi nu putem să ne aliniem studiilor convenționale care vor să ne tragă așa linii școlare, să bage toți în tabele Excel. Biologia nu este tabel Excel. Biologia nu este lineară, este non-lineară. Și de asta mesajul meu este să vă adaptați la ceea ce vi se potrivește, să simțiți ceea ce vi se potrivește, să vă găsiți echilibru interior. Luați informații din diverse surse, dar sfatul meu este așa. Când observați pe cineva foarte rigid în ceea ce transmite, dom'le, doar dieta asta este cea mai bună, doar stilul ăsta e cel mai bun, doar așa se face, cât se ține postul sau cât se face? Nu, dom'le, niciun se ține, niciun se face. Trebuie să simțiți. Biologia asta nu poate fi pusă în șabloane foarte, foarte rigide.